câteva lucrurile mele cu Violeta. Pentru început am revista numărul 8 din Violeta. Revista numărul 7 din Violeta. Aici o poză și aici următoarea revistă care v-am arătat-o deja. Adică aceasta. Apoi un poster cu Violeta. Apoi cele două șervețele cu Violeta. Apoi jurnalul Violeta, făcut de mine ca al ei. Atâta las că este cu pandică. Apoi revista o zi. Și a doua revistă tot cu Violeta numărul 7. Am două. Din aceasta am decupat. Oricum știți că v-am mai prezentat-o înainte. Uitați aici cum am decupat. De fapt era o poză cu eu și pe spate arată cu Andres. Aici ne arată, așa, ne arată cu Andres ca și Violeta. Apoi aici niște lucruri de stilou, 3 fotocarduri și în Violeta testate. Și aici cele 3 lacuri. Azi ne vedem în alt video.